Bună tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și astăzi, ca de obicei, încep prin a vă reaminti cât de minunați sunteți. Să nu uitați asta! Știu, sunt ca o placă stricată, dar este un mesaj puternic care vă poate susține de-a lungul timpului, de-a lungul unei zile. Amintiți-vă, sunt minunat, sunt minunat. De acolo vine puterea. Haideți să vedem care este energia momentului prezent și ce mesaje mai răsar pentru noi astăzi din câmpul acesta colectiv de energie. Facem toți parte dintr-un mental colectiv, dintr-un câmp de energie unificat, dar avem percepții diferite. Astfel încât, dacă nu rezonați cu mesajele, vă rog să le lăsați deoparte. Dacă rezonați cu ele, mă bucur din suflet. Vă mulțumesc că sunteți aici și primul mesaj este să exersăm recunoștința. Folosesc oracolul fazelor lunare și am o lună în creștere. Prin urmare, urmează să devină lună plină și se află în Săgetător, într-un semn de foc care vorbește despre explorare, extindere, al cărui guvernator este Jupiter, Jupiter care de altfel se regăsește în acest moment în Berbec, care ne dă ocazia să ne definim, redefinim, evaluăm, reevaluăm eul, personalitatea, sufletul, mintea, tot ce vrem noi. Berbecul vorbește despre curaj. Iată cum toate lucrurile, toate aspectele din viața noastră sunt de fapt interconectate. Prin a exersa mulțumirea și recunoștința, această carte se referă la următorul lucru. Ca fiecare dintre noi să devină conștient și de lucrurile bune pe care le are, dar și de faptul că trăim, că existăm, că avem în fiecare moment oportunitatea să producem schimbări în viața noastră, că nu suntem legați de trecutul nostru. Trecutul nostru este o parte din experiența noastră, dar a rămas acolo. Înainte, către explorare, către dezvoltare, cu recunoștință. Avem pentru ce să fim recunoscători. Luna plină în balanță, lucrurile se leagă. Am vorbit anterior despre Berbec, care este semnul opus astrologic balanței și care este fix pe axa identității, în opoziție la 180 de grade. Berbecul vorbește despre relația mea cu mine însămi, cine sunt eu și cum mă raportez la propria mea individualitate, iar balanța spune cine sunt eu în relațiile mele, în raport cu ceilalți și cum mă raportez la relațiile mele cu cei din jurul meu. Mesajul este să găsești un echilibru. Să găsești un echilibru, să te redescoperi pe tine prin a fi recunoscător pentru tot ceea ce ai în viața ta și pentru toți oamenii pe care i-ai întâlnit în viața ta, pentru că aceștia te pot ajuta sau te-au ajutat să te centrezi pe propria ta persoană. Dacă înțelegi cu înțelepciune că fiecare om din viața noastră nu este o întâmplare, ci noi gravităm, mergem către cineva pentru că suntem atrași de o anume frecvență. Dacă cineva ne produce durere, este clar că există o durere în noi care necesită vindecare. Dacă cineva ne produce o anume bucurie, este clar că undeva în sufletul nostru și noi emitem acea bucurie. Viața, cum spun înțelepții, este mult mai complexă și mai profundă decât pare. Adică noi suntem mai mult decât ceea ce se vede pe din afară că suntem. Un întreg univers. Reflectăm asupra priorităților noastre. O lună care se îndreaptă către o fază lunară de lună plină, în Vărsător, care vorbește despre egalitate, despre umanitate, despre ce ție nu-ți place, altuia nu-i face, despre o empatie provenită dintr-o detașare necondiționată, da? Din a nu pune preț pe anumite lucruri, ci pur și simplu din a trăi
în uniune cu toți ceilalți, în comunități. Posibil să existe aici, nu știu, ceva conflicte, neînțelegeri cu vecinii, cu familia, cu cei ce vă înconjoară și atunci trebuie, în primul rând, să fim recunoscători pentru că avem o familie, pentru că aparținem unui grup, unui trib, că suntem în esență ființe tribale, chiar dacă am evoluat. Acesta este un oracol al vindecării care vorbește despre o gaură în suflet. Mi-a rămas sufletul gol. Și aici avem un personaj care seamănă cu moartea din tarot și care spune că acest gol clar va fi închis de ceva. Dacă îl vindeci și îți găsești echilibrul, atunci clar te vei îndrepta de acum înainte către ceva armonios în viața ta. Dacă păstrezi aici durerea, cu siguranță întâlnești alte persoane, dar care prezintă probabilitatea mai mare să te rănească din nou, tocmai pentru că această gaură din suflet nu este conștientizată și nici vindecată. Alții dintre voi, posibil să fie avut o relație cu cineva care v-a provocat această gaură în suflet, dar din nou, alegerea de a lăsa sufletul să sufere este a mea și atunci trebuie să ne întrebăm de ce am permis cuiva să ne rănească sau de ce m-am simțit rănit de cineva. Copilul interior 16. Copilul interior care vorbește despre versiunea noastră din copilărie care a văzut, a auzit și a asistat la foarte multe lucruri într-o stare lipsită de discernământ pentru că nu eram suficient de dezvoltați neurologic. 1. Vorbește despre energie masculină și 6. despre armonie domestică, despre armonie sufletească. Fie pe linie paternă s-au produs ceva lucruri acolo care v-au lăsat cu o gaură în suflet și atunci așa atrageți partenerul în viața voastră pentru că poate partea paternă din familia voastră, indiferent de cine a fost figura paternă din familia voastră, nu a reprezentat pentru voi stabilitate și siguranță. Oamenii caută în relațiile lor, pentru că despre relații este vorba aici, siguranță, un nivel de siguranță. Și atunci eu am un anume fel de a fi, pentru că așa am văzut în copilăria mea, tu ai un anume fel de a fi, pentru că așa ai văzut în copilăria ta. Și atunci când aceste două feluri de a fi nu se întâlnesc, intervine conflictul. Frumusețea în relații nu este să nu ai conflicte, pentru că nu le putem evita, ci cum le reparăm. Cum le înțelegem și cum le reparăm. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. La relații mi-a ieșit deja Regina de Spade, dar le voi pune cu cartea, cu fața în jos, pentru a le putea împărți pe toate. Când cărțile îmi sar din pachet, este în regulă. Când nu, nu le arunc eu din pachet, pentru că nu este acesta modul în care citirea se face. Săritul ăsta din pachet, așa de nebun aici pe masă, este pentru public, făcut de unii și de alții pe YouTube. Da, cărțile pot sări atunci când dau un mesaj, dar nu îl caut eu așa, agresiv. Îl caut în echilibru, așa, pentru că eu, cel care citesc, sunt armonizat cu energia și am o intenție în spate de a vedea mesajul cu acuratețe în momentul prezent. Plus că sunt recunoscătoare pentru faptul că am avut posibilitatea financiară să-mi achiziționez aceste seturi. Sunt bani munciți, ore multe de studiu în spate, ore multe de muncă în spate și atunci de ce le-aș strica? De ce nu aș aprecia ceea ce am?
Bun. Să începem cu partea de relație sau de relații în general. Superb. Regina de spade, regele de monede, pajul de cupe, asul de spade, faetonul. Voiam să spun 7 de cupe. Clar, dacă mi-a luat-o vocea înainte, posibil să fie un mesaj aici. O secundă să intru în energia cărților. Da. Voi începe cu pajul de cupe, care vorbește despre niște gânduri de iubire. Sunt amorezat, mă gândesc la cineva, cineva îmi este în gând și am sentimente de iubire pentru el. Dar atunci când le rostesc, ies aprig din gura mea sau ies rece și detașat. Avem aici două energii, masculin și feminin. Energia feminină este un pic detașată și poate ușor mai tăioasă. Energia masculină este mai stabilă, mai echilibrată, interior. Indiferent că sunteți doamne sau domni, în anumite momente din viața noastră folosim fie energia masculină, fie energia feminină predominant. Dar noi avem și energie masculină și feminină. Mă raportez aici la energia feminină și masculină din cuplu. Energia feminină înseamnă că unul e mai sensibil, energia masculină că unul e mai determinat. Bun, cel care este acum mai sensibil, să spunem, se apără. Se apără pentru că vrea adevărul și vrea claritate. Lucrurile au zăbovit prea mult într-o anume frecvență a neînțelegerii, dar și a trădării pentru unii, dar și a neclarității pentru alții. Nu știu unde mă poziționez. Nu știu unde mă poziționez pentru că te-am iubit mai mult de la distanță sau pentru că te iubesc mai mult de la distanță sau te iubesc mai mult în sufletul meu, dar tu nu știi asta. Și acum asul de spade aici taie ceața și are puterea să aducă lumină în relația voastră și progres. Să schimbe lucrurile, să pună lucrurile dintre voi doi acum în mișcare. Persoana la care voi vă gândiți pare să fie mai echilibrată emoțional ca voi. Drept urmare, voi cei care mă urmăriți acum, vă aplecați către ei și asta înseamnă că intrați în energie masculină, indiferent că sunteți doamne și domni, și schimbați mersul lucrurilor acolo. Dar dacă sunteți domni, este în regulă. Dacă sunteți doamne, nu este în regulă, pentru că doamnele trebuie să funcționeze preponderent din energie feminină. Și atunci nu veți obține rezultatul pe care îl doriți de la partenerul vostru de viață, pentru că acesta va simți energie masculină acolo, deci va fi o luptă de orgoliu, nici de cum, yin-yang. Bun. Deci dacă sunteți doamne, atunci este nevoie în acest moment să vă echilibrați, să vă scuturați un pic de, nu știu, durerea asta din suflet sau de sentimentele pe care voi le aveți profunde acolo și să înțelegeți puțin care este exact situația dintre voi doi acum. Dacă cineva a făcut o alegere, cineva a plecat, cineva poate vrea egalitate, atunci este important să înțelegeți cum vă simțiți voi în legătură cu această situație. Pentru că unii dintre voi sunteți cu totul băgat în viața celuilalt și trăiți doar pentru el. Trăiesc doar pentru el. Și persoana la care voi vă gândiți, da, are gânduri în ceea ce vă privește, dar vă percepe ca pe cineva rece sau ca pe cineva cu care doar mă cert, doar am scandaluri, doar am discuții sau alături de care lucrurile nu se schimbă, nu mă simt fericit și împlinit. În egală măsură, pentru alții dintre voi aici,
S-ar putea să apară o schimbare în comportamentul persoanei la care voi vă gândiți, această persoană să aibă un moment de luciditate și de maturitate cum nu a mai avut anterior și să vină către voi cu claritate, în primul rând să aibă curajul să inițieze o discuție cu voi, fie să vă deblocheze, nu știu dacă sunteți blocați, cum se poartă acum, habar nu am, că eu nu fac așa ceva, și atunci să obțineți în primă fază o discuție de la care să porniți o ajustare, o reajustare, o împăcare, nu știu, o evaluare a situației. Am văzut aici Dama de monede. Vedeți cum lucrurile se schimbă și Marele Preot. Se schimbă lucrurile și se stabilizează, se echilibrează. De ce vă spun asta? Pentru că energia feminină se schimbă. Energia feminină se poate schimba dacă devine un pic mai blândă și dacă nu mai emite atâta nevoie de celălalt. Nu-mi trăiesc viața, nu pot să-mi trăiesc viața fără tine. Ba da, putem. Ba da, putem. Și atunci când înțelegem acest lucru, uite că se echilibrează lucrurile între noi, se face lumină în poveste și devenim egali. Adică putem să stăm la masa discuțiilor, fiind egali și înțelegându-ne pe aceeași lungime de undă, pentru că dacă eu spun ceva și tu înțelegi altceva, atunci este clar o nepotrivire energetică acolo, nu ne înțelegem. Energia masculină, persoana la care voi vă gândiți, în acest moment va fi dispusă să discute. Există posibilitatea foarte mare aici să fiți deblocați sau să reluați o discuție cu această persoană, pentru că această persoană are gânduri bune pentru voi. Unii chiar au sentimente reale și profunde. Unii dintre voi ați fost căsătoriți și se poate să vă împăcați acum. Stabil, real, așa cum a fost și înainte. Pentru alții dintre voi este foarte important să deveniți conștient de faptul că nu sunteți acum în rolul de copil în relația aceasta, că nu aveți nevoie de altcineva ca să vă fericească, pentru că voi sunteți perfect capabili să fiți fericiți și să vă asigurați propriul confort de care aveți nevoie. Dacă nu deveniți conștienți, atunci vă veți comporta ca un copil care depinde de cineva. Fericirea mea depinde de tine. Iar acest lucru nu va aduce armonie în relația voastră. O decizie, dar trebuie să fie o decizie lucidă. Trebuie să analizați foarte bine lucrurile obiectiv și din punctul vostru de vedere și din punctul partenerului vostru de vedere. Pentru că această rătăcire a voastră din momentul prezent a fost construită în timp, nu s-a produs de azi pe mâine. Și clar, ați fost două persoane implicate acolo, deci și voi ați făcut ceva și ei au făcut ceva. Avem pajul de spade aici, care spune că am fost fie impulsivi, fie nu ne-am gândit, nu ne gândeam și la celălalt, ci la noi. Dacă mie mi-era foame, voiam să mănânc atunci, în momentul vorbirii, și îl chemam și pe celălalt la masă, dar poate celălalt mai avea un pic de treabă acolo. Ei, în contextul în care mie nevoile nu mi erau îndeplinite atunci și așteptările nu mi erau îndeplinite atunci, începeam să fiu agresiv, impulsiv, să spun lucruri de genul bine că nu mă respecti, bine că eu stau în picioare și gătesc, etc. Dar nu vedeam faptul că poate persoana respectivă fix atunci chiar avea ceva important de făcut. Înțelegeți despre ce este vorba aici? Pajul de spade vorbește despre impulsivitate, despre gândurile pe care le nutream în interior și atunci când gândul meu era la nervi, evident că ajungeam să spun lucruri mai puțin frumoase. Și toate lucrurile acestea și certurile și diferența de opinie dintre voi a dus la această separare energetică, cel puțin. Pentru cei care sunteți persoane singure,
din nou este nevoie să vindecați trecutul, să înțelegeți că trebuie lăsat în urmă și să vorbiți blând și cu iubire. În primul rând vouă și apoi celorlalți. Turnul. Dacă cei doi parteneri din povestea de aici nu devin conștienți de faptul că 1 + 1 fac 2 și că ambii parteneri au nevoie să spună adevărul, ambii parteneri au nevoie să-și spună off-ul, pentru că ambii parteneri au aici un off, fiecare pe al lui. Nu se ajunge nicăieri, dar va interveni destinul cu un moment turn. Este o binecuvântare, este o lumină care vine către voi, se aranjează lucrurile în așa fel încât fiecare dintre voi, separat, să înțelegeți cât de mult ați contribuit sau de puțin ați contribuit la această relație sau la cauza care a dus la efectul actual. Cer scuze dacă se aud în zare niște sunete. Este cineva aici de vreo 3 ore care cântă la microfon cu multă pasiune, așa, nu știu ce. Nu mi s-a mai întâmplat. Arta e artă, domne. Uniune, căsătorie, relație. Și avem relație, da? Și preotul. Regina de monede, preotul, regele de monede. Unde te-ai ascuns, rege? Uite aici. Și această lumină, această realizare că putem face ceva, dar că totul în această relație ține de alegerile noastre, atât ale mele cât și ale celuilalt. Și că atunci când schimb energia din nervi pe celălalt și înțeleg ce am făcut fiecare dintre noi, lucrurile se schimbă, da? Și există progres. Fie pentru fiecare dintre noi separat, dar îmi vindec sufletul, fie pentru noi împreună. Pentru cei singuri, dacă înțelegeți că trebuie să vă hrăniți cu vorbă bună, că trebuie să vă schimbați starea, să priviți lucrurile mai pozitiv, puteți intra pe o frecvență care să vă ducă la o relație stabilă, să vă găsiți un suflet potrivit pentru voi. La planul material avem 2 de cupe, nu, avem îndrăgostiții, 10 de spade, 9 de spade și pajul de spade. Așa, aici văd că în acest moment posibil să fie avut o zi mai puțin bună la serviciu sau, nu știu, să tot cărați după voi o situație care vă neliniștește. Nu vă place ceva, este ceva ce nu vă place sau a apărut aici un aspect la serviciu sau în planul vostru financiar, legătură cu finanțele voastre, banii voștri și așa mai departe, care vă macină foarte tare. Și pentru că vă macină atât de tare, sunteți impulsivi și luați decizii nedocumentate, nesusținute sau acționați din impuls repede și iute, fără să vă gândiți la consecințe. Poate accesați vreun credit, dar nu sunteți atenți la dobândă, poate faceți vreun contract de vânzare-cumpărare, dar ieșiți în pierdere, chestii de genul acesta. Energia momentului vă spune că aveți o alegere de făcut și că trebuie să stați în echilibru, pentru că am 6 aici. Echilibrul acesta într-o vibrație pe partea lui cealaltă, da, în oglindă, înseamnă și agresivitate, iar pajul de spade este ușor agresiv, adică spune mai multe decât poate să ducă sau folosește cuvinte pe care nu le înțelege pe deplin, imaturitate. Deci, în acest moment, posibil la serviciu să aveți parte de o situație din aceasta imatură sau bârfe, lucruri de genul acesta, cărora este bine să nu le dați curs, ci să rămâneți concentrat pe voi și centrați în echilibru. Vom vedea și de ce. Pentru că altfel riscați să vă epuizați foarte tare sau să ajungeți într-un punct ireversibil al acestei întâmplări, situații.
Steaua vorbește despre găsirea soluției potrivite pentru voi în acest moment, dar și despre îndeplinirea unei dorințe pe care o aveți. Dacă doriți să ieșiți din acest conflict, reușiți. Dacă doriți să accesați un credit, atunci cu cât vă documentați mai bine, cu atât mai bine pentru voi, pentru că veți avea un contract pe care îl veți putea susține mai bine de înapoierea banilor. Dacă doriți să faceți o vânzare, o cumpărare, atunci așteptați cumva să intrați pe sezonul vărsătorului, moment care va fi de altfel foarte benefic pentru voi, pentru că în general pe Mercur retrograd, cum este acum, nu se prea fac vânzări și cumpărări. Alții dintre voi văd că dacă aveți o afacere proprie acum, nu prea merge. Nu prea merge nimic la început de an, dragii mei. Totul este așa cumva înghețat, dar se dezgheață. Regina de bâte are capacitatea să vadă lucrurile așa cum sunt, să nu își piardă nici curajul, nici determinarea, nici speranța, ci mai mult decât atât să găsească în ea forța să se lupte cu absolut orice impediment pentru a ajunge la rezultatul pe care ea și-l dorește. Regina de bâte are și o intuiție foarte bună. Regina de bâte va simți șansa și calea pe unde trebuie să meargă pentru a ajunge la rezultatul pe care și-l dorește. Alții dintre voi, posibil să fi lucrat cu persoana iubită sau posibil să vă fi dezamăgit persoana iubită sau dezamăgirea din relația voastră să vă afecteze serviciul. Stop și de la capăt. Echilibrați-vă puțin, separați segmentele acestea din viața voastră pentru că puteți. Regina de bâte este o forță, este cea care mediază, se centrează pe mijloc, intră în echilibru și știe ce are de făcut. Așa că respirați, inspirați, numărați până la 10 pentru că veți ști ce aveți de făcut. Calm. Pe partea de sănătate avem cavalerul de cupe, 9 de bâte, 4 de bâte și regina de cupe. Sau pe planul emoțional. Pe planul emoțional veniți după lupte în sufletul vostru. Iată, este această luptă și această gaură în suflet, da? Pentru că trăiți într-o situație repetitivă. Cumva lucrurile se întâmplă de cele mai multe ori la fel și există foarte multe asemănări între provocările pe care le aveți, indiferent de natura lor. Atunci când voi înțelegeți că schimbarea vine din voi și că puteți păși cu încredere, cu iubire, în armonie înainte, casa voastră capătă alt sens, casa voastră capătă bucurie și primiți iubire, accesați vibrația iubirii. Pentru alții dintre voi văd că aveți o complicată posibil relație cu unul dintre copiii voștri pe care o puteți rezolva printr-o discuție ca de la mamă la copil, tată la copil, cu iubire. Alții dintre voi văd că aveți un copil care are nevoie de ajutorul vostru în acest moment în propria relație, propria căsnicie, propria viață. Rezultatul acestor provocări este că aici este rost de bucurie și este rost de bucurie de suflet. Pe plan emoțional, zilele acestea puteți ajunge să vă simțiți bucuroși și în casă și în relație și așa mai departe, când înțelegeți că trebuie să înlocuiți spadele, adică cuvintele tăioase, furia, iuțeala, mânia, cu calmul, liniștea și iubirea în conversație și în abordare. Medical vorbind, văd că vă bucurați, dar văd că există pentru foarte mulți dintre voi probleme reumatice, probleme cu vasele de sânge, coagularea sângelui, să aveți grijă dacă trebuie să dozați, nu știu, ceva medicație în această privință. Lichide, aveți nevoie de mai multe lichide sau aveți ceva provocări cu retenția de apă în organism.
deshidratare sau gât uscat. Nu-mi dau seama ce condiție medicală produce gâtul uscat, dar există o uscăciune, da? 7 de spade vorbește despre am luptat cu fel și fel de necazuri până acum și s-ar putea pe locuri unii dintre voi să vă înnecați amarul sau să, nu știu, abuzați puțin de ceva. Aici apare alcool, dar unii dintre voi puteți mâncați dulciuri, alții prea sărat. Să faceți un exces de un anumit fel. Încercați să vă echilibrați. Reușiți să vă echilibrați de această energie joasă, pentru că nu este o energie plăcută 7 de spade. Vorbește și despre minciuni și despre trădare și despre lipsa adevărului, dar este cineva care pleacă mișelește sau este cineva care închide ochii, deși știu că s-au întâmplat anumite lucruri, închid ochii și mă mint singur că de fapt sunt bine. Lasă că o bomboană nu face rău. Cam aici e ideea. Și intervine din nou draga noastră regină de spade care spune: orice limită sănătoasă te va ajuta pe tine pe viitor să te simți bine la orice nivel. Corp fizic, suflet, minte. Regina de spade aici, regina de spade aici. De la regina de spade pleacă povestea. Da? Regina de spade trebuie să fie obiectivă, să înțeleagă de ce anumite lucruri se petrec în viața ei, pentru că ce simte ea, da, vine din exterior, de la ceilalți, dar ea se duce către ceilalți. Și de ce mă duc către acest tip de oameni și către acest tip de situații? De ce le atrag? Acolo este cheia, asta simbolizează vulturul de aici. Înțelegerea, înțelepciunea, conexiuni mentale. Asta spune asul de spade. Găsește, de fapt, cauza care stă la baza tuturor lucrurilor. Neputința pentru unii dintre voi, vulnerabilitatea pentru unii dintre voi, lipsa de control pentru alții dintre voi. Transformare, situația se schimbă și persoana la care voi vă gândiți se va schimba atunci când și voi vă veți calma. Vă veți calma din vârtejul acesta mental în care sunteți prinși, de dor, de lipsă, de furie, de trădare, etc. Aici, la serviciu sau pe planul financiar, din nou situația se schimbă, dar este nevoie ca voi să acționați. Iar aici, pe planul emoțional, există gelozie. 7 de spade, există într-adevăr gelozie. Sau mă uit la ceilalți, cum reușesc oare să facă anumite lucruri și eu nu pot? Ba da, puteți, dar a spune eu nu pot înseamnă mă sabotez singur. Adică nu am încredere singur în mine. Posibil unii dintre voi să vă simțiți rău și pentru că ați fost implicați în temirce conjunctură din asta nefavorabilă în relație, trio amoros, etc. Și niște bani. Niște bani pot însemna efectiv niște bani pe care să îi primiți, să faceți rost de niște bani pentru ce aveți nevoie acum, dar niște bani, pentru că vorbim despre elementul monedă, mai înseamnă și timp, disponibilitate, ocazie. Ocazie să discut cu cineva care îmi va produce bucurie. Talismanele. Fecioară vorbește despre luna septembrie, despre luna august, luna septembrie, despre numărul 8, numărul 9 și despre curățenie, dar și despre obiectivitate mentală. Totul trebuie să fie ordonat. Ordonați-vă puțin gândurile, pentru că acolo este ceva ce trebuie curățat.
o extindere pentru unii dintre voi, posibilitatea de a călători. Pentru unii dintre voi se ivește o ocazie, dacă aveți ceva legătură cu agricultura sau vă place să munciți pământul, să vă extindeți în această direcție. Cu speranță, în iubire, să puneți iubire în tot ceea ce faceți, să nu vă dați bătuți. Când mă dau bătut, încep și spun și scot pe gură lucruri care, de fapt, mă dezavantajează pe mine. Soarele, să vă mențineți într-o stare mai bună, să fiți mai pozitivi. Am pomul vieții, copacul cunoașterii, care simbolizează înțelepciune, creștere. Lucrurile se vor îndrepta pentru voi aici. Sunteți pe o creștere. Am cuvântul prințesă sau prinț, ceea ce înseamnă că, da, într-adevăr, are legătură cu unul dintre copiii mei sau cu un copil, sau eu fiind copilul, să fie avut ceva provocări, dar toate acestea se pot armoniza. Închid niște provocări pentru că am o alegere de făcut. Dacă să o iau stânga sau dreapta, decizia mea aparține. Cum închid aceste provocări? Am inițiala D, inițiala M și inițiala E. Uitați, aici este o prescurtare de la medicină, deci de la vindecare. Trebuie să găsesc calea către vindecarea mea. Închiderea acestor provocări înseamnă vindecarea mea. Atât pentru voi, dragii mei. Vă mulțumesc tare mult că sunteți alături de mine, apreciez, vă îmbrățișez cu drag și să ne reauzim sănătoși și data viitoare. Să fiți bine! Pa, pa!